Bună! Sunt Laura și astăzi vom vorbi despre problemele urologice ce afectează sănătatea bărbaților. Urologia pentru bărbați este specializată în tratamentul bolilor, cum ar fi infertilitatea masculină, inflamația ale prostatei, inflamația vezicii urinare, probleme ale rinichilor, ale tractului urinar, pietre la rinichi, precum și infecții cu transmitere sexuală. Bărbații, de obicei, amână examinările de sănătate, adesea nici măcar nu vor merge la medic atunci când este ceva în neregulă. Bărbații care suferă de afecțiuni urologice au adesea probleme cu depresia și tulburările de somn. Sistemul urinar are multe funcții importante în organism, iar atunci când nu mai funcționează corect, produce un disconfort serios și, de asemenea, poate să fie cauza unor probleme grave medicale. Cele mai întâlnite cauze ale afecțiunilor urologice sunt o igienă necorespunzătoare a aparatului genital, moștenirea genetică, alimentație necorespunzătoare, hidratare insuficientă, ori contactul cu diferite bacterii. În cazul în care observați unul sau mai multe simptome dintre cele enumerate mai jos, este foarte important să apelați la ajutorul unui medic urolog pentru a afla care este cauza acestora. Simptomele pot fi nevoia permanentă de urinare, durere sau disconfort la urinare, durere în partea de jos a abdomenului, ori o durere lombară sau febră, greață și frisoane. Care sunt cele mai întâlnite afecțiuni urologice? Problemele la urinare. Acestea sunt frecvente întâlnite, mai ales pe măsură ce îmbătrânești și includ în mod obișnuit încetinirea fluxului urinar. Cel mai frecvent motiv pentru aceste simptome este creșterea glandei prostatei, deși, din fericire, acestea nu sunt de obicei semne de cancer de prostată. Infecțiile de tract urinar. Ele sunt cauzate de bacterii sau de virusuri care pătrund în tractul urinar. Dacă infecția este cauzată de o bacterie, este nevoie de sfatul unui medic urolog. Sânge în urină. Acesta s-ar putea datora unei măriri a prostatei, a pietrelor la rinichi sau chiar a unor tumori a rinichilor sau ale vezicii urinare. Calculii renali sau pietrele la rinichi. Au mici dimensiuni, dar se pot mări și se pot deplasa din rinichi către uretră și vezica urinară, fiind eliminați prin urină. În unele cazuri, acest proces poate fi însoțit de disconfort și dureri. Cancerul de prostată este unul dintre cele mai frecvente tipuri de cancer întâlnit în rândul bărbaților. Deoarece nu prezintă niciun simptom înainte ca acesta să devină avansat, singurul mod de a-l depista din timp este printr-un screening al cancerului de prostată, care implică un examen rectal anual și un test de sânge numit PSA. Incontinența urinară se referă la pierderea involuntară de urină, pierdere care poate fi temporară sau permanentă. Este o problemă neplăcută care are un impact major asupra calității vieții. Durere testiculară. În acest caz este important să mergi la un medic urolog. Disfuncție erectilă. Disfuncția erectilă este un extrem de frecventă, mai ales pe măsură ce bărbații îmbătrânesc sau dezvoltă alte probleme medicale. Nu ar trebui să fie o sursă de jenă, deoarece este o problemă medicală. Afecțiunile urologice pot cauza disconfort, prin urmare este extrem de important să mergi la urolog în timp util, mai ales că majoritatea afecțiunilor urologice se tratează destul de rapid cu tratament medicamentos. Pe platforma de telemedicină sosmydoctor.com găsești cei mai buni medici specialiști online, gata să răspundă întrebărilor tale în orice clipă. Alege acum medicul potrivit situației tale medicale și intră în convorbire cu acesta. Poți descărca gratuit aplicația SOS My Doctor din Google Play sau App Store. Dacă ți-a plăcut acest video, nu ezita să ne urmărești. Ai grijă de sănătatea ta, pe curând!